Hei, astăzi am zis să vă arăt o zi din viața mea. Este o zi obișnuită de weekend, tocmai ce m-am trezit. De obicei mă trezesc cu Leila pentru că dorm cu ea. Și cam așa ne trezim noi în fiecare dimineață. Aici v-am arătat cum îmi fac patul. Bine, dacă ar fi așa simplu, ar fi super. Aici ar fi trebuit să doarmă Leila, dar nu doarme niciun caz acolo, doarme doar cu noi. Mi-am făcut o cafea ca să mă trezesc și eu și voiam să o las pe Leila la terasă, dar parcă era frică să iasă. De obicei nu e frică, nu știu ce a fost chiar în dimineața asta. Și da, tot voia să iasă, dar n-a mai ieșit. În fine, mi-am băut cafeaua, Leila se uita la mine, voia cred că să-i dau și ei, i-am pus mâncare, apă, by the way, mi-am pus iergene, ce părere aveți? Și m-am dus după aia să-mi fac unghiuțele, aveam unghiile negre, nu prea mi-au crescut, doar că nu plictisisem de negru și mi le-am făcut culoarea asta. Seamănă cu blânța lui Leila, nu? Am venit repede acasă după manicură și m-am îmbrăcat în topul ăsta negru, fustița asta și ghiciți unde am plecat, la majoratul unei prietene de ale mele. Afară a fost totuși un pic frig, așa că mi-am luat și jacheta asta peste și mami m-a dus la majoratul prietenei mele. Cam așa arătam. În fine. Știți că eu mi-am luat mașină la 18 ani, dar încă nu am permis, nu găsesc timp să mă duc la școala auto să dau examenele, dar sper că cât mai curând. Am ajuns la zi de naștere, uitați cât de frumoasă e prietena mea, Gabriela, și aici deja au ajuns și toți invitații. Am întârziat un pic, dar Gabriela a zis că nu s-a supărat pe mine. By the way, iertați-mă de vocea asta, doar că abia am venit de la zi de naștere și am țipat și am dansat și mă doare un pic gâtul. Aici Gabriela a mâncat din tortul ei. În fine, a fost foarte mișto la majoratul ei, încă o dată la mulți ani, te iubim. Și aici era deja spre final. Bine, eu am plecat de vreme